Bună dimineața, părinte! Bună dimineața, Victor, să spunem că suntem într-o mănăstire cu numele temperaturii pe care o trăim acum, deși suntem în noiembrie. Cu... Final de noiembrie? Ce? Mâine îl sărbătorim pe Sfântul Apostol Andrei și apoi Ziua Națională. Eu cred că pentru astfel de sărbători numai aici puteam fi, asta este adevărul. Și am ales să fim în acest loc pe o vreme așa frumoasă. Suntem la început de toamnă, dar am filmat ca să putem să oferim telespectatorilor astfel de imagini superbe cu mănăstirea Văratic. Să le spunem că suntem într-o zi văratică tare și că suntem totuși spre apus, ne pregătim de întâlnirea cu un rai pe pământ. Am stat uimit și am ascultat nu doar explicațiile maicilor, ci și tonul în care au făcut-o, Suntem într-o nici nu știu cum se spune, o construcție de arhipelag duhovnicesc, cum foarte rar se întâmplă în lumea ortodoxă, chiar dacă este de dată mai recentă, pentru că, în fond, am să-mi permit să citesc din frumosul pliant al mănăstirii, printre altele, la 1781-1785, monahia Olimpiada statornicește mănăstire în jurul unui mic locaș de lemn, la sfatul renumitului stareț al mănăstirii Neamț, Paisie Vericicovski. Se spune că acolo se strânsese în jurul mănăstirii Neamț, în jurul mănăstirii Sihăstria, în jurul locului de la gura secului, cum se chema în vremea aceea, o serie de maici cu mari abilități duhovnicești și la îndemnul Sfântului Paisie, duhovnicul mănăstirii Neamț, așa cum a spus, el le strânge la oaltă în această poiană dumnezeiască care este. Da? Și le îngăduie constituirea, el își dă seama că ritmul idioritmului convine cel mai bine construcției lor de rugăciune și așa avem, cred că, cel mai mare sat monahal din Europa. Nu cred că mai există altundeva, peste deal, peste pădurea de aramă, Iagapia. Inițial, până la o vreme, au mers împreună administrativ amândouă mănăstirile, amândouă locașurile, dar se despart la un moment dat, dovadă că depășiseră șansa să se deviețuitoare maicile de la Văratec și își dezvoltă într-un fel sau altfel viața lor proprie, satul lor propriu, nevoința lor proprie și că ceea ce a început Maica Olimpiada sub îndrumarea lui Paisie Vericicovski și apoi prin puterea de rugăciune al duhovnicului Iosif, cel care astăzi este ocrotitor în Racla mănăstirii. Maicile s-au strâns, au învățat lucruri pe care până astăzi le păstrăm în tradiția ortodoxă și trăim din ele, ne bucurăm din ele și ne împlinim din ele. Suntem în fața unui monument de feminitate ortodoxă. E ziua Sfântului Andrei, dar știm că Andrei înseamnă și Andros, dar și bărbat, dar și femeile pot fi andreiane din când în când. Și aici se vedește că este așa, pentru că trăim într-o lume în care feminitatea ortodoxă românească a reușit să spună lumii că se poate și că se trăiește cu demnitate în astfel de locașuri și în astfel de așezări duhovnicești. Dacă te uiți de jur împrejur, de fapt, suntem în miezul unui sat de îngeri care își caută mântuirea. Dar și în miezul unui stup. Da, și în miezul unui stup de lucrătoare, că noi ne tot uimim de când am venit, câte lucruri se pot face și în câte moduri se poate agonisi liniștea unei vieți. M-am folosit tare mult de două dintre cărțile Maicii Iosefina, care este stareța mănăstirii, da, duhovnicie și filantropie la mănăstirea Văratec. Și asta este Văratic și e important să spunem asta, pentru că aici este aproape o întreagă istorie. Și apoi despre o carte pe care Maica Iosefina a îngrijit-o în memoria Maicii Nazarea Niță, pe care eu însumi am cunoscut-o în urmă cu foarte mulți ani și care e prima mea amintire de mănăstire și de stareță din copilăria mea. Da. Rămâne să reclădim împreună câteva minute măcar chipul unora dintre maicile de aici și am să te rog să ții tu de data aceasta cărții și să mergem. Uite, Maica are așa talentul acesta de a pune la oaltă lucruri care păreau că se vor pierde altfel. Reușește să spună starețe și monahie de seamă ale mănăstirii Văratec și o spune cu atâta bucurie, uite, o descoperă pe monahia Safta Brâncoveanu, moartă la 1857, de la care rămân un veșmânt preoțesc, felon epitrahil și mânecuțe cu sută de maica Safta Brâncoveanu, o domniță. Eu m-am bucurat să le descoper aici, printre altele, știu eu, pe maica Elisabeta Conta, pe Melitina Beu, Epraxia Vârnav, sunt maici cu chip, maici cu cunoaștere, maici cu înțelepciune. După Maica Olimpiada sau între stărețile Maicii Olimpiada vine o maică de care sunt mândru, pentru că este Nazaria Brașoveanca, cea care este într-un fel sau altul inima de isihie a locului, cea care construiește profilul isihast, Maica Olimpiada așa cu râvnă,
este Marta construcțiilor, pe când Maria, cea care Maria, da? Rămâne și adună energiile și coagulează comunitatea, este Maica aceasta, Nectaria, Maica Nazaria Brașoveanca, pentru mine un model de supraviețuire în situații foarte grele. Maica Olimpiada moare la 1842. Eu zic, și cred că nu greșesc, că înainte de a vorbi de lucrurile mari ale bisericii, trebuie să ne reîntoarcem din când în când către maitele acestea, care Maica Nazaria, Maica Olimpiada, care, din punctul meu de vedere, constituie mari împliniri ale vieții duhovnicești. Urmează Maica Eufrosina Lazu, moartă la 1887. Sunt cealaltă maici, Arhimandrita Evgenia Negri, Stareța Văratecului, în 1894. Ne apropiem de zilele noastre și parcă mi-e frică să urc, așa. E Maica Pelagia Milcar, care e Stareța Văratecului, care moare în 1980. Urmează Maica Nazaria, Maica Onufria, Maica Iosefina. Observi, e o întreagă creștere de duh apostolic, dacă vrei, într-o lume de care avem nevoie. Da, este o școală a monahismului, o școală a smereniei. Aici, într-o parte, avem lucrului. Locul, este consemnat printr-un înger ce ține în mână crucea, este vechiul altar al bisericii clitorite de Maica Olimpiada și, într-un fel sau altul, cred că maicile au surprins foarte bine nevoia de a-și aduce aminte de unde au început. E un punct al... Nu există punctul zero în mănăstire, în călugărie. E un punct de mare valoare duhovnicească acesta, în care reușesc să exprime cu curtoazia femeilor duhovnicești iubirea lor pentru Maica Olimpiada. M-am gândit des, nu doar acum, ci de fiecare dată când am venit încoace, la frumusețea acestui loc. Și trebuie să spun un lucru pe care astăzi nu mă feresc să spun, că suntem în ajun de Sfântul Andrei. Am auzit foarte multe lucruri comentate despre valoarea unora dintre administratorii României, dacă am avea câte o stareță ca starețele de aici și ca maicile de aici, ca să întrețină administrativ statului. Nu statul neapărat, cât comunitățile, poate am învățat mai mult, eu am mai spus-o și altă dată, dacă ar deschide ochii la Văratec, mulți dintre primari ar învăța ce au de făcut pentru ca să nu fie nemulțumită nici comunitatea și banii să fie corect folosiți pentru binele comunității. Da, dar uitându-ne la Maica Iosefina, la stareța mănăstirii, la cât este de implicată, de fermă, pe de altă parte, nimic nu s-ar putea face fără a avea rugăciunea aceasta. O rugăciune pe care maicile o cultivă permanentă. Până astăzi, după o rânduială, oarecum așa, mi s-a părut atonită de Văratec, știi? Exact cum am descoperit la Tismana, așa cum am descoperit la Agape, așa cum am descoperit la Pasăre, așa cum am descoperit în toate locurile unde am mers, nevoința aceasta de chilie care se întretaie cu nevoința de comunitate, de mănăstire. Cred că avem foarte multe de învățat de la oameni de genul lor. Și am să spun de ce avem nevoie de foarte multe lucruri de învățat. Pentru că noi credem că, în sine, slujirea noastră se reduce doar la spațiul în care suntem chemați să slujim, pe când ele ne-au învățat că, de fapt, a sluji înseamnă a percuta și a trăi de fiecare dată și în privat, ca și în plen, ceea ce ai în plenul comunitar, ceea ce te reprezintă ca om și ceea ce te reprezintă ca valoare duhovnicească. Este un adevărat stup și este... cum ați spus, o curiozitate faptul că o adevărată localitate, un sat al rugăciunii, un sat călugăresc. Peste care a avut grijă să pună și o domniță brâncoveană, arătând odată în plus că ce se naște din spița sfinților rămâne sfânt. Cred, din punctul meu de vedere, că Văratecul este o mare lecție de fermitate și demnitate națională. Pentru că, dincolo de toate comentariile unora și altora, aici femeile acestea și-au topit trupurile rugăciune, în pocăință și în rugăciune și în ascultare. Și în ascultare și-au dăruit țării rugăciunea de care țara are nevoie să meargă mai departe. Suntem neputincioși fără rugăciunea lor. Nu-mi închipui România fără Văratec, Agapia, fără Putna, fără mănăstirile noastre. N-ai cum să-ți închipui. Adică ești în afara istoriei dacă nu înțelegi lucrurile. Auzim deseori că lumea de astăzi este ținută doar de rugăciunile monahilor. Sunt convins că este așa și așa am așa o rană în suflet când constat că lumea care crede că poate singură orice și poate mișca lumea prin înjurătură, nu e conștientă că lumea nu se mișcă decât prin rugăciune și prin drag. Merge și ne apropiem din ce în ce mai mult de locașul central al bisericii. Ai să vezi o frumusețe de restaurare pentru care... regret că n-am început filmarea cu pălăria mea din pelerinajul acesta, dar ar merita un șapo de plin efortul maicilor și al
celor care au restaurat mănăstirea și au pus tot sufletul lor aici. Suntem, cu alte cuvinte, într-un sat a cărei biserică parohială, dacă vede, și este și o altă biserică parohială, cu hramul Sfântului Ioan Botezătorul, acolo unde vom încerca să ajungem pentru o misiune și o emisiune viitoare. Are în ea marea calitate a unei arce care trece peste tot ceea ce înseamnă tulburările istoriei. Eu am și o amintire legată de locașul acesta al Văratecului. Pentru mine, ca preot și ca profesor de omiletică, aici l-am ascultat pentru prima dată predicând pe înalt preasfințitul Bartolomeu Anania pe Tudor Arhimandrit, într-o duminică a înmulțirii peștilor, și eu, care vorbesc atât de mult, am rămas mut vreo două zile, conștientizând odată în plus cât de departe este de noi tot ceea ce înseamnă împlinirea noastră ca vorbitor și ca vestitor al lui Hristos. Înalt preasfințitul era retras aici. Era retras aici și a cultivat mare parte din tot ceea ce ne-a dăruit ulterior filologul, teolog, tot ce ne-a dăruit, a construit aici, așa cum în apropiere este o carte care l-a adăpostit pe Partenie Cioprun, este o altă casă în care au stat oameni care au zidit și au construit și spiritual imaginea aceasta a Văratecului, pentru că o mănăstire nu există doar prin rugăciunile, ci și prin tot curentul acesta de civilizație pe care reușesc să ne-l transmită și reușesc să ne-l dăruiască. Iar Văratecul a dăruit foarte mult, a dăruit mult inclusiv în ceea ce privește, știu eu, veșmântul preoțesc, cântarea bisericească, calitatea slujirii, aristocrația asta pe care n-ai de unde să o cumperi, că nu se vinde la nicio farmacie a lumii. Pentru că am văzut și ne-am bucurat așa din îndeletnicirile maiștilor, din ascultările pe care le au, și am văzut și atelierele și atelierul de broderie și de veșminte, și ne-am bucurat de frumusețea lucrărilor lor. Da, pentru comentatorii sarcastici asupra muncii de aici, nu ne rămâne decât să spunem ceea ce spune la un moment dat Andrei, fraților, să-i vină și vezi. Pentru că tot ne apropiem de Sfântul Andrei, cred că regula aceasta de vină și vezi e cea mai de prezinte toate lorile împrimiri ale îndoielnicilor. Cu adevărat, intrăm în raiul văzut, pentru că până la urmă suntem într-un spațiu în care vaile de rugătoare s-au adunat aici. Trebuie să înțelegi că, uite, de exemplu, o să revenim noi la momentul vieții Sfântului Iosif. Multe dintre ucenicele lui îl vedeau ca pe un înger în drum pe părintele și adunate aici au descoperit cu adevărat sensul vieții. Biserica actuală este pictată la 1841, e refăcută în 1882. Din nefericire s-a încercat o refacere prin anii 69, care a eșuat, dar este restaurată, refăcută și reașezată canonic în pictură prin efortul generației actuale a maicilor. Din punctul meu de vedere, foarte important devine să le spunem celor care vor vrea să se abată aici că întreaga biserică este restaurată, refăcută, reașezată în canon, cum am spus, dar are partea aceasta de deasupra, din arcul boltit al intrării, este cât se poate de aproape de cea originală. S-au refăcut inclusiv micile fire care legau și despărțeau deodată sfinții. S-au restaurat o întreagă zonă a iconostasului, inclusiv dezbrăcarea de cămășuiala aceea de argint, de legarea icoanelor, care nu întotdeauna aducea valoare iconografică spațiului în care ne dezvoltam și ne creșteam până la urmă și ne cultivam evlavia. Am trecut foarte aproape pe lângă cei doi stâlpi de nădejde ai bisericii. În stânga mea aici este Sfântul Iosif, duhovnicul, iar în dreapta este Sfântul Gheorghe. Să știi că am fost cu minte cât am stat să stabilim de unde bate lumina, cum înregistrăm ce spunem, și am descoperit la pangarul mănăstirii cele două cărți. Sfântul Gheorghe Pelerinul, de părintele Ioanichie Bălan, și două cărți despre Sfântul Cuviosul Iosif de la Văratic, smerenie într-o imensă răbdare, tare mi-a plăcut cum e constituită, și este construită așa cu grijă a unui părinte care are dar la mână, părintele Constantin Catana. Iar aici avem o altă carte, mult mai micuță, Viața Cuviosului Iosif. De aici știm că se naște în jur de 1745 în Valea Jidanului, undeva în Ardeal, Sfântul Iosif,
și că toată prezența aceasta a lui în zonă este și datorată presiunii pe care în vremea aceea unitățile greco-catolice ale imperialismului le puneau un ardeal peste comunitatea de acolo. De-aia e bine când mai comentez că se dărâmă sau se fisurează sau când faci atacuri la adresa bisericii ortodoxe, trebuie să-ți măsori un pic pașii de săritură, că s-ar putea să nimerești în gol. Și Iosif este aici, așa cum Gheorghe de la Cernica este dincoace de Carpați, cu foarte mulți dintre stareții mănăstirilor din Moldova vor fi de dincolo de Carpați, venind încoace ca într-un fel de pelerinaj al lui Moise în Salvare. Sfântul Gheorghe vine de la Alba, adică Alba Tot Gheorghe. 1846 suntem naștere. Trebuie să recunoaștem în plină migrație către durerea aceasta fantastică a pierderii credinței și oamenii aceștia refuză să o facă. Sfântul Iosif strânge în jurul său, este un isihast, este ucenicul părintelui Paisie, care pe vremea aceea era la Dragomirna, ajunge în mănăstire și este învață împreună cu călugării de acolo rugăciunea inimii, face parte din prima generație, dacă vrei, de isihaști, atoniți, ai neamului românesc și în felul acesta aduce mai aproape inclusiv de firea femeiască această îndeletnicire a rugăciunii inimii. De altfel, una dintre cărți cuprinde din manuscrise existente aici în mănăstirea Văratec, cuprinde și cuvintele acestea despre ceea ce înseamnă isihaz, despre ceea ce înseamnă rugăciune. O muncă foarte impresionantă pe care în carte o regăsim, așa cum în viața Sfântului Gheorghe, așa simplă, frumos și copilărește, scrisă de părinte Ioaniche Băran, înțelegem a nu știu câte oară, în câte feluri smerenia este de fapt calea către Hristos. Pentru cei care se închină celor două racle cu moaște, vor învăța foarte mult privindu-le racle și bucurându-se de ele. În același timp trebuie să remarc, ca profesor de omiletică, frumusețea amvonului, care, sigur, nu cred că astăzi mai este utilizat în valoarea lui de amvon, dar arată odată în plus câtă gingășie se pune în construcția de lemn a unei case a lui Dumnezeu. Așa cum întreaga construcție de aici. Gândește-te că un vechiul se întretaie cu noul, dar mai cu seamă în altar privește spre viitor, spre schaton, spre viața cea veșnică. Am înțeles că o mare implicare în stabilirea și executarea picturii celei noi, ca și a mobilierului și a frumoasei gingașei așezări în estetică acestei biserici îi revine în alt preasfințitului Calinic, care acum este la Suceava. La Suceava. Da. Eu rămân frumos impresionat inclusiv de reconstrucția cafasului, de reconstrucția picturilor de aici, de frumusețea aceasta care ne arată odată în plus că spiritul lui Andrei, un vașnic pescar din Capernaum, a trecut în cum să-i spunem, în construcția de mreajă duhovnicească a mănăstirilor noastre, care sunt mici Capernaumuri în care din când în când ești vestit că poți să fii apostolul lui Hristos, iar apostolul zice către ceilalți, așa cum a stabilit afară, vino și vezi. Este o bucurie și, într-adevăr, cum ați spus, doi stâlpi ai mănăstirii, cei doi sfinți? Ai ortodoxie, până în urmă, că nu vorbim doar de Văratec. Cei doi sfinți sunt sfinți ai întregii românii și ai întregii ortodoxii. Ei sunt motoarele de care susțin zborul înalt al acestei mănăstiri, dar în aceeași măsură vreau să spun că toate maicele, de la Maica Olimpiada, Maica Nazaria, încoace, toate poartă cu ele această impresionantă evlavie a prezenței în Duhul Sfânt a vieților noastre. Nu e ușor. Există aici un text teribil despre una dintre maici care nu văzuse de 3 ani o nici țipenie de om și care scrie, însemnează pe cartea ei de rugăciune, pe o carte a Sfântului Isac, cred că despre Iosif, care era un înger în trup și care le-a învățat rugăciunea inimii pe maici. O isihie care trece către noi, deci nu știu cum să-i zice, o evanghelie via rugăciunii cele mai importante. Și eu zic că e bine în tumultul ăsta al vieților noastre, din când în când, să ne trăim astfel viețile și să ne trăim astfel bucuriile pe care le avem de îndeplinit înaintea cunoașterii lui Dumnezeu și a bucuriei legate de oameni. Cred că e potrivit, ca și în Biserica Mănăstirii Văratic, să citim Evanghelia acestei duminici. De la Evanghelia de la Luca, capitolul 18, l-a întrebat un dregător zicând: Bunul învățător, ce să fac ca să moștenez viața de veci? Iar Iisus i-a zis: Pentru ce mă numești bun? Nimeni nu este bun decât unul Dumnezeu. Știi poruncile.
să nu săvârșești adulter, să nu ucizi, să nu furi, să nu mărturisești strâmb, cinstește pe tatăl tău și pe mama ta. Iar el a zis, toate acestea le-am păzit din tinerețile mele. Auzind Iisus, i-a zis, încă una îți lipsește, vinde toate câte ai și le împarte săracilor și vei avea comoară în ceruri și vino de urmează mie. Iar el, auzind acestea, s-a întristat căci era foarte bogat. Și văzându-l întristat, Iisus a zis, cât de greu vor intra cei de au averi în împărăția lui Dumnezeu. Că mai lesne este a trece cămila prin urechile acului decât să intre bogatul în împărăția lui Dumnezeu. Zisau cei ce ascultau și cine poate se mântuiască. Iar el a zis, cele ce sunt cu neputință la oameni, sunt cu putință la Dumnezeu. Cu alte cuvinte, efortul omenesc nu poate fi împlinit decât în efortul milei lui Dumnezeu. Cred că e suficient de limpede că viețile noastre sunt făcute ca să fie împlinite de Dumnezeu în menirea lor veșnică. Până la urmă, tot teascul acesta de strugure viu al rugăciunii inimii și al rugăciunii în general, tresaltă în vinul cel nou al legământului celui nou și pentru aceea că sunt oameni care plictocesc cu propria lor viață la oxigenul din interiorul plămânilor bisericii. Aici se respiră aerul înălțimilor și zic eu că frumusețea bisericii acestea nu stă numai în pictură, în așezare, în loc, ci și în oamenii contemporani, inclusiv nouă, care au știut să miște corabia către împărăția lui Dumnezeu. Cred că o Evanghelie, așa cum este, cum a fost viața Sfântului Gheorghe Pelerinu, care a lăsat tot și l-a urmat pe Hristos. Laic fiind și fără niciun fel de altă dorință decât de a citi psaltirea la picioarele lui Hristos. A făcut-o cu râvnă și pentru aceasta psaltirea lui nu s-a închis niciodată, de fapt. Un model de viețuire și pentru maicile de aici, cele aproape 400 de maici care slujesc zi de zi, zi și noapte în rugăciuni și în privegheri. Într-unul din puținele sate cosmice ale lumii, pentru că este un sat monahal care se învecinează cu un alt sat monahal, iar dincolo de linia lor, lumea aceasta în care ne zbatem, căutând totdeauna să dovedim în ce mod Dumnezeu nu e cu noi, în loc să ne bucurăm că Dumnezeu este cu noi. Vă mulțumim, Părinte, pentru că ne-ați purtat prin mănăstirea Văratică. Îi mulțumim Maicii Starețe Iosefina pentru că ne-a primit și le promitem respectatorilor încă o ediție aici, la Văratic, într-un loc total aparte. Doamne ajută! Mergem mai departe.